iepuri. Iepuri? Ce pune mea să bagă la iepuri? Să-i suși gâtul la corința la șoară. Bă, vine aici, iară să nu plapă. Amândoi ăștia acum pe drumul. Hai de ea. Ai pus-o, Maria. Nu-i trebuie. A, eu i-am dat-o de la nas. Uite că nu-i trebuie. Ce loc cu ea, mă, că nu vezi că e luată de mine. 14 lei nu. Și grijă picioarele, pula mea, că n-ai pe ea să iau nou văzul ca să nu. Nu trebuie la iepuri. Care iepuri? La iepurile de seară. Polene, cam. Vezi? N-ai dat pauză după ce m-am dus la șepă. Sau ustură. Dar și l-ai adus pe ăla. Păi dacă ai șut. O fut că tu ai șut. Pe scandalul pe ăsta. Că nu vor să vină. Nu, bă, dar nu de ăștia, de alții, mă.